orașul nu dormea. Dar în acea dimineață de vreme, ceva din interiorul conacului s-a trezit în sfârșit. Cel mai puternic om de afaceri din țară a auzit un zgomot neobișnuit venind din bucătărie și a găsit mult mai mult decât vase spălate. În fața unei angajate epuizate și a unui rucsac suspect, el descoperă un adevăr care leagă trecutul lui de un sacrificiu tăcut. Iar când decide să acționeze, ceea ce începe ca o simplă curiozitate se transformă într-o răsturnare ce schimbă pentru totdeauna două vieți, inclusiv pe a lui. Dacă această poveste v-a interesat, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să ne spuneți din ce oraș ne urmăriți continuând. Bucureștiul nu doarme niciodată cu adevărat. Chiar și în cele mai liniștite ore ale dimineții, orașul pulsează cu o energie care pare să vină din interiorul betonului, din bulevardele goale, din ferestrele luminate, unde cineva încă lucrează, studiază sau pur și simplu nu poate închide ochii. Pentru Marcel Tăvorescu, aceste nopți fără sfârșit deveniseră parte din rutină cu atât de mult timp în urmă, încât nici nu-și mai amintea când dormise bine. La 52 de ani, el conducea unul dintre cele mai mari conglomerate de afaceri din țară, cu afaceri răspândite pe 3 continente, mii de angajați și o reputație construită cărămidă cu cărămidă de-a lungul a 3 decenii. Cu toate acestea, în acea dimineață de joi, în conacul său din cartierul Primăverii, succesul profesional părea un titlu gol în fața insomniei care îl urmărea. Era 3:15 dimineața când Marcel a renunțat să mai lupte cu salteaua. S-a ridicat încet, simțind greutatea anilor în spate, și a încălțat papucii de piele moale care stăteau mereu lângă pat. Casa era complet tăcută, cufundată în acea întunecime grea care există doar atunci când chiar și ultimele zgomote ale orașului se liniștesc. A coborât scările de marmură cu pași lenți, fără să aprindă luminile, cunoscând fiecare treaptă din memorie. Intenția era să se plimbe puțin, poate să bea un pahar cu apă, cine știe, să privească grădina prin ferestrele de la parter și să încerce să-și organizeze gândurile care se încăpățânau să se învârtă neîncetat în cap. Atunci a auzit zgomotul. Un clinchet metalic, discret, dar inconfundabil, venind dinspre bucătărie. Farfurii ciocnindu-se, apă curgând, sunetul caracteristic al cuiva care spală vase. Marcel s-a încruntat, intrigat. Echipa de angajați avea program bine definit și nimeni nu ar fi trebuit să lucreze la acea oră. Guvernanta pleca mereu la 6 seara, iar personalul de curățenie ajungea abia după 7 dimineața. Ce se întâmpla la naiba? A urmat sunetul, traversând coridorul care ducea la aripa de serviciu a casei. Ușa bucătăriei era întredeschisă și o lumină slabă scăpa prin crăpătură. Marcel a împins ușa încet și a văzut, la chiuveta enormă de inox, o figură feminină aplecată peste un munte de vase. Spăla farfuriile cu mișcări rapide și mecanice, ca și cum ar fi concurat contra unui ceas invizibil. Părul ei castaniu era prins într-un coc dezordonat și chiar și din spate se putea percepe tensiunea din umeri, postura cuiva care cară o greutate mult dincolo de oboseala fizică. Beatrice Carvalho avea 23 de ani, dar în acel moment părea să fi trăit dublul vârstei. Ochii îi erau roșii, pielea mâinilor iritată de apa fierbinte și de detergentul puternic. Când a simțit prezența cuiva în bucătărie, s-a întors speriată, aproape scăpând un pahar. Văzându-l pe Marcel stând acolo, în pijama și cu o expresie între curiozitate și îngrijorare, Beatrice a simțit inima accelerându-i. "Domnule Marcel, îmi pare rău, nu am vrut să vă trezesc," a spus ea, repede, ștergându-și mâinile de șorțul ud. "Doar anticipam puțin din serviciu, știți cum e, mâine va fi acel prânz și echipa este supraîncărcată." Marcel a observat scena cu atenție. Era ceva ciudat în acea explicație. În primul rând, pentru că acel prânz era un eveniment mic, informal, care nu ar fi justificat pe nimeni să lucreze la miez de noapte. În al doilea rând, pentru că Beatrice era una dintre cele mai recente angajate ale casei, angajată acum aproximativ 6 luni, pentru a ajuta la curățenie și organizare generală. Fusese mereu discretă, eficientă, dar păstra o distanță respectuoasă față de toți, nu se amesteca niciodată în conversații,
nu cerea niciodată nimic. Acum iată că era acolo la 3 dimineața, spălând vase de parcă lumea s-ar fi sfârșit dacă asta nu ar fi fost făcut imediat. Anticipând serviciul, a repetat Marcel cu vocea neutră. La 3 dimineața? Beatrice și-a deviat privirea. Doar că nu puteam dormi oricum, așa că m-am gândit să profit. Dar nu vă faceți griji, domnule. Sunt aproape gata. O să plec imediat și nu vă voi mai deranja. Nu este o deranj, Beatrice. Încerc doar să înțeleg ce se întâmplă aici. Atunci Marcel a observat rucsacul sprijinit lângă ușa din spate. Era un rucsac vechi, uzat, cu un breloc agățat de fermoar. Nu a putut vedea bine de departe, dar era ceva scris pe breloc. Păreau inițialele unei universități. Marcel a simțit o neliniște crescândă. Acea senzație că se afla în fața a ceva important, dar încă nu reușea să pună toate piesele cap la cap. Beatrice i-a observat privirea și s-a grăbit să ia rucsacul, punându-l în spate de parcă ar fi vrut să-l ascundă. Bine atunci, domnule. Noapte bună, sau mai bine zis, bună dimineața. A trecut pe lângă el repede, evitând contactul vizual și a ieșit din bucătărie cu pași grăbiți. Marcel a rămas acolo câteva minute, privindu-și chiuveta încă plină de spumă, luminile aprinse, liniștea care a cuprins din nou casa. Nu era o persoană care să ignore detaliile. Nu ajunsese unde era, lăsând semnele să treacă, ignorând comportamentele ieșite din tipar. Și totul în acea situație striga că ceva era profund greșit. A doua zi, imediat ce a început programul de lucru, Marcel l-a chemat pe Robert Andrei, șeful său de resurse umane. Robert era un om competent, discret, care lucra cu el de peste 15 ani. S-au întâlnit în biroul conacului, o cameră spațioasă cu biblioteci și un birou de mahon care aparținuse tatălui lui Marcel. Robert, am nevoie să adun câteva informații despre o angajată, a spus Marcel, înmânându-i o foaie cu numele complet al Beatricei. Vreau să știu totul, istoricul profesional, familial, unde locuia înainte de a lucra aici, dacă are un dosar academic, orice relevant. Robert a luat hârtia, a citit numele și a dat din cap afirmativ. Vreo problemă cu ea, Marcel? Nu știu încă. Am nevoie doar să înțeleg mai bine situația și, Robert, vreau asta chiar azi. Am înțeles. La 5 după amiaza, Robert s-a întors cu un dosar. Chipul lui era serios, aproape îngrijorat. A așezat documentele pe masă și a început să explice, în timp ce Marcel răsfoia paginile. Marcel, situația Beatricei este mai complexă decât îmi imaginam. Ea nu este doar încă o angajată fără calificare. De fapt, era o studentă excepțională la Universitatea din București. Bursă integrală, merit academic, făcea parte dintr-un program de încurajare a tinerelor talente. Urma administrarea afacerilor și era printre cei mai buni din grupă. Acum aproximativ 6 luni a abandonat totul. Pur și simplu a încetat să mai frecventeze cursurile și a suspendat înscrierea și a dispărut din registre. Marcel a ridicat ochii, surprins. A abandonat? De ce? Aici ai problema. Din câte am reușit să aflu, mama ei s-a îmbolnăvit. Grav. O problemă de sănătate care necesită tratament continuu, medicamente scumpe, monitorizare într-o clinică privată. Mama nu are condiții să lucreze și nu mai este nimeni în familie. Tatăl ei a decedat acum mulți ani, iar Beatrice este singură la părinți. Ea a abandonat totul pentru a le susține pe amândouă. Marcel a închis ochii pentru un moment, procesând informația. Cunoștea prea bine senzația de a trebui să facă alegeri imposibile, de a purta responsabilități care erau prea mari pentru umerii unei singure persoane. A continuat să răsfoiască dosarul până când o fotografie veche i-a atras atenția. Era o imagine alb-negru, deja îngălbenită de timp. Arăta un bărbat în uniformă militară, postură fermă, privire serioasă. Cine e acesta?" a întrebat Marcel arătând spre fotografie. Robert și-a consultat notițele. Acesta este bunicul matern al Beatricei, colonelul Armand Silviu, militar în rezervă. Era străin, dar s-a naturalizat român după ce s-a căsătorit. Conform înregistrărilor, a servit în misiuni internaționale, a activat în diferite țări. Marcel a luat fotografia cu grijă, apropiind-o de față. Era ceva în acel chip pe
care îl cunoștea. Nu personal, dar dintr-un loc îndepărtat din memorie. S-a ridicat de pe scaun, a mers la o bibliotecă din colțul biroului și a deschis un sertar pe care îl folosea rar. De acolo a scos o cutie veche de metal, plină cu scrisori și documente păstrate de decenii. Erau scrisori pe care mama sa le primise cu mulți ani în urmă, după ce fratele său mai mare, Andrei, murise într-o misiune umanitară în străinătate. Marcel avea doar 19 ani la acea vreme, iar durerea acelei pierderi era încă o rană care nu se vindecase complet. A răsfoit scrisorile până a găsit una, semnată de un ofițer militar. Scrisul era ferm, respectuos și relata ultimele zile ale lui Andrei cu detalii pe care doar cineva care îi fusese alături le putea ști. Marcel a citit numele la sfârșitul scrisorii, colonelul Armand Silviu. Inima i-a accelerat. A luat fotografia pe care o adusese Robert și a comparat-o cu imaginea mentală pe care o avea despre acel nume. Era aceeași persoană. Omul care scrisese acele scrisori, care îi consolase mama de la distanță, care avusese umanitatea de a nu lăsa familia în întuneric, era bunicul Beatricei. Dumnezeule, a murmurat Marcel, așezându-se din nou. Robert, știi ce înseamnă asta? Robert a dat din cap, neînțelegând prea bine. Marcel a respirat adânc și a explicat. Acest om, colonelul, a fost cu fratele meu când a murit. El a trimis scrisorile mamei mele. El s-a asigurat că trupul lui Andrei s-a întors acasă cu demnitate. Mama mea a păstrat acele scrisori până la sfârșitul vieții. Au fost singurul lucru care a dat un sens acelei tragedii. S-a lăsat o liniște apăsătoare în cameră. Robert a înțeles în sfârșit dimensiunea întregii situații. Marcel ținea dosarul cu ambele mâini, ochii fixați pe fotografia colonelului. Nu pot pur și simplu să ignor asta, a spus Marcel, mai mult pentru sine decât pentru Robert. Fata asta se distruge pentru a-și îngriji mama, exact cum bunicul ei a avut grijă de familia mea odată. Trebuie să fac ceva. Ce intenționați să faceți? A întrebat Robert precaut. Voi merge acolo, trebuie să cunosc situația de aproape, să înțeleg cu ce se confruntă și apoi vom vedea ce se poate face. A doua zi, Marcel i-a cerut lui Robert să-i procure adresa unde locuia Beatrice. Era un bloc vechi din zona de est a Bucureștiului, într-un cartier popular cu fațada uzată și vopseaua scorojită. Marcel a parcat mașina pe stradă, s-a uitat în jur și a perceput contrastul izbitor între acel loc și lumea în care trăia el. A urcat scările înguste până la etajul al 3-lea și a bătut la ușa apartamentului. Beatrice a răspuns și, văzând cine era, a devenit palidă de spaimă. Domnule Marcel, ce căutați aici?" Beatrice a ezitat, dar în cele din urmă a deschis ușa. Apartamentul era minuscul, curat și organizat, dar era imposibil să nu observi precaritatea. Mobilă veche, pereți cu infiltrații, un miros de medicamente în aer. În sufrageria mică, așezată într-un fotoliu uzat, se afla doamna Elena, mama Beatricei. Era o femeie de vreo 50 de ani, dar părea mult mai în vârstă. Fața era palidă, ochii adânciți și se mișca cu dificultate. Chiar și așa a încercat să se ridice când a văzut vizita. Nu trebuie să vă ridicați, doamna Elena, a spus Marcel, cerându-și voie și așezându-se pe canapea. Am venit aici doar pentru că trebuie să înțeleg câteva lucruri. Beatrice stătea în picioare, nervoasă, frământându-și mâinile. Marcel s-a uitat la cele două și a început să pună întrebări. Doamna Elena, cu o voce slabă, dar demnă, a povestit istoria. Lucrase toată viața ca croitoreasă și a crescut fiica singură după ce soțul ei a decedat într-un accident de muncă. Beatrice fusese mereu o elevă strălucită, a obținut bursa la universitate, iar doamna Elena era mândră să spună că fiica ei va fi prima din familie care va absolvi. Dar apoi a venit boala. Mai întâi au fost dureri pe care le-a ignorat, apoi examene care au arătat ceva grav. Tratamentul prin sistemul public era prea lent, cozile interminabile și ea se înrăutățea repede. Beatrice, disperată, a început să caute de lucru pentru a plăti o clinică particulară. Atunci a obținut slujba la conacul domnului Marcel. Și ai abandonat facultatea din cauza asta?" a întrebat Marcel privindu-i pe Beatrice. Ea a încuviințat, cu ochii înlăcrimați. Nu am avut de ales, domnule. Mama mea
avea nevoie de mine. Banii de la bursă nu erau suficienți pentru a plăti tratamentul și nu puteam să o las să sufere fără să fac nimic. Doamna Elena a întrerupt-o cu vocea sugrumată. I-am spus să nu facă asta. I-am spus că voi fi bine, că ea devine să se gândească la viitorul ei. Dar Bea este încăpățânată. Întotdeauna a fost. Nu mă ascultă. Marcel a simțit o strângere în piept. Vedea în acele două femei o reflecție a ceva ce cunoștea bine. Sacrificiul tăcut, durerea ascunsă, forța celor care nu au altă opțiune decât să meargă mai departe. A rămas acolo aproape o oră, ascultând, punând întrebări, înțelegând fiecare detaliu. Când s-a ridicat în sfârșit să plece, a privit-o pe Beatrice cu o hotărâre pe care ea nu o mai văzuse niciodată. Voi rezolva asta, Beatrice. Nu știu încă cum, dar o voi face. Domnule Marcel, noi nu putem accepta caritate. Nu vrem să fim o povară. Nu este caritate, Beatrice, este justiție. Și voi explica asta mai bine altădată. A ieșit din apartament cu capul plin de gânduri. În mașină, înainte de a porni motorul, Marcel a luat telefonul și l-a sunat pe Robert. Mâine dimineață te vreau în biroul meu. Vom face un plan. Vom avea grijă de tratamentul mamei Beatricei. Îi vom rezolva situația financiară și vom face tot ce este necesar pentru ca ea să se întoarcă la studii. Marcel, ești sigur de asta? Sunt, Robert. Mai sigur decât de orice afacere pe care am încheiat-o vreodată în viața mea. Închizând telefonul, Marcel a privit pe geamul mașinii spre clădirea unde locuia Beatrice. Nu știa încă toate detaliile despre cum va funcționa, dar un lucru era clar în mintea lui. Pentru prima dată în mult timp, avea o șansă reală de a face o diferență în viața cuiva și de data asta nu avea să o lase să treacă. În zilele următoare, Marcel Tăvorescu s-a mișcat cu o hotărâre pe care nici el însuși nu se aștepta să o simtă. Era ca și cum, după ani de navigare pe pilot automat, conducând ședințe, semnând contracte și luând decizii care mișcau milioane, descoperise în sfârșit ceva care conta cu adevărat, ceva care îi trezea o parte din el care dormise mult timp. Robert Andrei a întocmit un raport complet despre situația Beatricei și a doamnei Elena, iar ceea ce a descoperit era chiar mai grav decât își imaginase Marcel. Clinica unde doamna Elena era pe lista de așteptare cerea sume absurde, dar chiar și așa nu garanta o îngrijire imediată. Beatrice plătise o taxă lunară doar pentru a o menține pe mama sa pe listă, fără să știe cu exactitate când va primi de fapt tratamentul. În plus, medicamentele de care avea nevoie doamna Elena consumau aproape tot salariul fiicei. Chiria apartamentului era restanță de 3 luni, iar proprietarul deja amenințase cu evacuarea. Pentru a înrăutăți lucrurile, Robert a descoperit ceva care l-a indignat pe Marcel. Beatrice lucrase ore suplimentare la Conac, adesea ajungând înainte de program și plecând după, dar nu acceptase niciodată plată suplimentară pentru asta. În documentele interne existau înregistrări unde semna termeni prin care renunța la orele suplimentare, clasificând acel efort ca muncă voluntară. Un supervizor pe care Marcel abia îl cunoștea aprobase asta fără să pună întrebări, acceptând cu bunăvoință forța de muncă gratuită. Asta e un absurd, Robert, a spus Marcel, lovind masa cu țemâna. Cum a putut cineva din compania mea să lase asta să se întâmple? Cum de nimeni nu a observat că o angajată se omoară cu munca și nu acceptă plata care îi este drept? Robert a oftat. Marcel, compania este mare. Sunt mulți oameni, multe departamente. Uneori aceste lucruri trec neobservate, mai ales când persoana însăși nu se plânge. Beatrice a fost mereu discretă, nu a cerut nimic, nu s-a plâns de nimic. Pentru supervizori era doar o altă angajată eficientă. Ei bine, nu va mai fi așa. Vreau să-l convoci pe acel supervizor la o ședință. Vreau explicații. Și vreau de asemenea să verifici dacă mai este cineva în această situație. Dacă este, rezolv-o. Nimeni din compania mea nu va lucra gratis, mai ales nu pentru că este disperat. Marcel i-a cerut, de asemenea, lui Robert să contacteze clinica unde doamna Elena aștepta tratamentul. Voia ca tratamentul să înceapă imediat și era dispus să acopere toate costurile. Clinica, știind cine făcea solicitarea, a deschis un loc în program fără întârziere.
La urma urmei, numele Marcel Tăvorescu deschidea uși oriunde în București. Dar Marcel a ținut să precizeze, nu voia ca Beatrice să știe de unde veneau banii. Cel puțin nu încă. Știa că ea avea mândrie, că nu va accepta ușor și trebuia să găsească modul potrivit de a vorbi cu ea despre asta. Între timp, Beatrice își continua rutina epuizantă. Pe lângă munca de la Conac, găsise un al doilea loc de muncă la o cafenea de noapte în zona bulevardului Magheru. Era un loc mic, cam ascuns într-o galerie, care funcționa până târziu, servind publicul boem din zonă. Beatrice intra la 10 seara și pleca la 4 dimineața, iar apoi lua un autobuz aglomerat până la Conacul din cartierul Primăverii pentru a începe tura de dimineață. Dormea cel mult 3 ore pe zi. Ochii ei adânciți, cearcănele profunde și pielea palidă îi trădau starea. Dar nu se plângea, nu cerea ajutor. Pur și simplu mergea mai departe, zi după zi, de parcă acela ar fi fost singurul drum posibil. Robert a fost cel care a aflat despre al doilea loc de muncă. Revizuia documentele Beatricei când a observat că adresa de livrare a unui vechi fluturaj de salariu era diferită de apartamentul unde locuia. Curios, a investigat și a descoperit că era adresa cafenelei. Robert a mers acolo într-o seară, deghizat, și a văzut-o pe Beatrice lucrând. Servea la mese, curăța teșghele, spăla pahare, totul cu aceeași dedicare mecanică a cuiva aflat la limita puterilor, dar care nu se poate opri. Managerul locului, un bărbat scund și ursuz, îi trata pe angajați cu asprime, strigând ordine și plângându-se de orice greșeală. Robert a văzut când i-a atras atenția Beatricei în fața tuturor pentru că întârziase 1 minut în plus să aducă o comandă. Ea și-a plecat capul, și-a cerut scuze și s-a întors la muncă. Robert l-a sunat pe Marcel imediat ce a ieșit din cafenea. Marcel, trebuie să vezi asta. Situația este mai gravă decât credeam. Ea lucrează în 2 locuri, practic fără să doarmă, iar tipul care conduce cafeneaua este un exploatator. Îi tratează pe angajați ca pe niște gunoaie. Marcel a simțit cum îi crește furia. Unde e cafeneaua asta? Pe Magheru. Dar, Marcel, nu vei face nimic pripit, nu-i așa? Ba da, mâine seară voi merge acolo și tu vei veni cu mine. În noaptea următoare, Marcel și Robert au parcat în fața galeriei unde se afla cafeneaua. Era aproape 2 dimineața, iar mișcarea era slabă. Au intrat și s-au așezat la o masă din colț. Beatrice era în spatele teșghelei, aranjând cești. Când l-a văzut pe Marcel, a înghețat. Fața i-a devenit albă și s-a uitat în jur disperată, de parcă ar fi vrut să găsească o ieșire. Managerul a observat tensiunea și s-a apropiat. Vreo problemă aici?" a întrebat el, privindu-l suspicios pe Marcel. Nicio problemă," a răspuns Marcel, fără să-și ia ochii de la Beatrice. Am venit doar să-mi iau angajata. Ea pleacă acum." Cum adică pleacă? Mai are 2 ore de tură. Dacă pleacă mai devreme, e concediată." Marcel s-a ridicat încet, iar prezența lui a umplut încăperea. Era înalt, cu umeri lați și o postură care impunea respect fără a avea nevoie de cuvinte. L-a privit pe manager cu o răceală care l-a făcut pe bărbat să facă un pas înapoi. Nu își va termina tura și nu se va mai întoarce niciodată aici. Poți considera că și-a dat demisia acum." Managerul a înghițit în sec și a încuviințat. Beatrice, încă stând în spatele teșghelei, tremura. Și-a scos șorțul, și-a luat rucsacul și a mers spre Marcel, cu ochii plini de lacrimi reținute. Domnule Marcel, am nevoie de acest loc de muncă. Am nevoie de bani." Nu mai ai nevoie, Beatrice, hai să vorbim în mașină." Au ieșit din cafenea și au urcat în mașina lui Marcel. Beatrice s-a așezat pe bancheta din spate, îmbrățișându-și rucsacul, și a început să plângă încet. Marcel, de pe scaunul din față, a așteptat câteva minute înainte de a vorbi. Robert a rămas tăcut, respectând acel moment. Beatrice, știu totul. Știu că ai abandonat facultatea, știu că mama ta este bolnavă, știu că lucrezi în 2 locuri, fără să dormi, te omori cu munca pentru a-ți plăti facturile. Și știu, de asemenea, că ți-e frică să accepți ajutor pentru că crezi că vei deveni o povară. Dar am nevoie să mă asculți acum." S-a întors să o privească. Beatrice și-a șters lacrimile cu dosul mâinii, încercând să se stăpânească. Bunicul mamei tale, colonelul Armand Silviu,
A fost un om foarte important pentru familia mea. A fost alături de fratele meu când a decedat acum mulți ani, într-o misiune în străinătate. I-a scris scrisori mamei mele, scrisori pe care ea le-a păstrat până la sfârșitul vieții, pentru că erau singurul lucru care dădea un sens acelei pierderi. Am crescut auzind-o pe mama vorbind despre acel om cu recunoștință, cu respect, și acum descoper că nepoata lui suferă, se distruge și am șansa să fac ceva. Crezi că voi ignora pur și simplu asta? Beatrice s-a uitat la el surprinsă. Bunicul meu? Mama mea nu a vorbit niciodată prea mult despre el, doar că era militar, că a călătorit mult. A fost mai mult decât atât, Beatrice. A fost un om de onoare. Și nu voi lăsa ca nepoata lui să se piardă, pentru că nimeni nu i-a întins o mână de ajutor. Așa că iată ce se va întâmpla. Mama ta va începe tratamentul la clinică chiar mâine. Facturile la chirie vor fi plătite. Și tu te vei întoarce la universitate. Beatrice a dat din cap disperată. Domnule Marcel, nu pot accepta asta. Nu pot să vă fiu o povară, nu vreau să vă datorez favoruri, nu vreau ca oamenii să creadă că profit. Nu este caritate, Beatrice, este justiție. Și voi explica asta mai bine altă dată. A ieșit din apartament cu capul plin de gânduri. În mașină, înainte de a porni motorul, Marcel a luat telefonul și l-a sunat pe Robert. Mâine dimineață te vreau în biroul meu. Vom face un plan. Vom avea grijă de tratamentul mamei Beatricei, îi vom rezolva situația financiară și vom face tot ce este necesar pentru ca ea să se întoarcă la studii. Marcel, ești sigur de asta? Sunt, Robert. Mai sigur decât de orice afacere pe care am încheiat-o vreodată în viața mea. Închizând telefonul, Marcel a privit pe geamul mașinii spre clădirea unde locuia Beatrice. Nu știa încă toate detaliile despre cum va funcționa, dar un lucru era clar în mintea lui. Pentru prima dată în mult timp, avea o șansă reală de a face o diferență în viața cuiva și de data asta nu avea să o lase să treacă. În zilele următoare, Marcel Tăvorescu s-a mișcat cu o hotărâre pe care nici el însuși nu se aștepta să o simtă. Era ca și cum, după ani de navigare pe pilot automat, conducând ședințe, semnând contracte și luând decizii care mișcau milioane, descoperise în sfârșit ceva care conta cu adevărat, ceva care îi trezea o parte din el care dormise mult timp. Robert Andrei a întocmit un raport complet despre situația Beatricei și a doamnei Elena, iar ceea ce a descoperit era chiar mai grav decât își imaginase Marcel. Clinica unde doamna Elena era pe lista de așteptare cerea sume absurde, dar chiar și așa nu garanta o îngrijire imediată. Beatrice plătise o taxă lunară doar pentru a o menține pe mama sa pe listă, fără să știe cu exactitate când va primi de fapt tratamentul. În plus, medicamentele de care avea nevoie doamna Elena consumau aproape tot salariul fiicei. Chiria apartamentului era restanță de 3 luni, iar proprietarul deja amenințase cu evacuarea. Pentru a înrăutăți lucrurile, Robert a descoperit ceva care l-a indignat pe Marcel. Beatrice lucrase ore suplimentare la Conac, adesea ajungând înainte de program și plecând după, dar nu acceptase niciodată plată suplimentară pentru asta. În documentele interne existau înregistrări unde semna termeni prin care renunța la orele suplimentare, clasificând acel efort ca muncă voluntară. Un supervizor pe care Marcel abia îl cunoștea aprobase asta fără să pună întrebări, acceptând cu bunăvoință forța de muncă gratuită. Asta e un absurd, Robert, a spus Marcel, lovind masa cu mâna. Cum a putut cineva din compania mea să lase asta să se întâmple? Cum de nimeni nu a observat că o angajată se omoară cu munca și nu acceptă plata care îi este drept? Robert a oftat. Marcel, compania este mare. Sunt mulți oameni, multe departamente. Uneori aceste lucruri trec neobservate, mai ales când persoana însăși nu se plânge. Beatrice a fost mereu discretă, nu a cerut nimic, nu s-a plâns de nimic. Pentru supervizori era doar o altă angajată eficientă. Ei bine, nu va mai fi așa. Vreau să-l convoci pe acel supervizor la o ședință. Vreau explicații. Și vreau de asemenea să verifici dacă mai este cineva în această situație. Dacă este, rezolv-o. Nimeni din compania mea nu va lucra gratis, mai ales nu pentru că este disperat. Marcel i-a cerut de asemenea lui Robert să contacteze clinica unde doamna Elena aștepta tratamentul. Voia ca tratamentul să înceapă imediat
și era dispus să acopere toate costurile. Clinica, știind cine făcea solicitarea, a deschis un loc în program fără întârziere. La urma urmei, numele Marcel Tăvorescu deschidea uși oriunde în București, dar Marcel a ținut să precizeze, nu voia ca Beatrice să știe de unde veneau banii. Cel puțin nu încă. Știa că ea avea mândrie, că nu va accepta ușor și trebuia să găsească modul potrivit de a vorbi cu ea despre asta. Între timp, Beatrice își continua rutina epuizantă. Pe lângă munca de la Conac, găsise un al doilea loc de muncă la o cafenea de noapte în zona bulevardului Magheru. Era un loc mic, cam ascuns într-o galerie care funcționa până târziu, servind publicul boem din zonă. Beatrice intra la 10 seara și pleca la 4 dimineața, iar apoi lua un autobuz aglomerat până la Conacul din cartierul Primăverii pentru a începe tura de dimineață. Dormea cel mult 3 ore pe zi. Ochii ei adânciți, cearcănele profunde și pielea palidă îi trădau starea. Dar nu se plângea. Nu cerea ajutor. Pur și simplu mergea mai departe, zi după zi, de parcă acela ar fi fost singurul drum posibil. Robert a fost cel care a aflat despre al doilea loc de muncă. Revizuia documentele Beatricei când a observat că adresa de livrare a unui vechi fluturaj de salariu era diferită de apartamentul unde locuia. Curios, a investigat și a descoperit că era adresa cafenelei. Robert a mers acolo într-o seară, deghizat, și a văzut-o pe Beatrice lucrând. Servea la mese, curăța teșghele, spăla pahare, totul cu aceeași dedicare mecanică a cuiva aflat la limita puterilor, dar care nu se poate opri. Managerul locului, un bărbat scund și ursuz, îi trata pe angajați cu asprime, strigând ordine și plângându-se de orice greșeală. Robert a văzut când i-a atras atenția Beatricei în fața tuturor pentru că întârziase un minut în plus să aducă o comandă. Ea și-a plecat capul și-a cerut scuze și s-a întors la muncă. Robert l-a sunat pe Marcel imediat ce a ieșit din cafenea. Marcel, trebuie să vezi asta. Situația este mai gravă decât credeam. Ea lucrează în 2 locuri, practic fără să doarmă. Iar tipul care conduce cafeneaua este un exploatator. Îi tratează pe angajați ca pe niște gunoaie. Marcel a simțit cum îi crește furia. Unde e cafeneaua asta? Pe Magheru. Dar, Marcel, nu vei face nimic pripit, nu-i așa? Ba da. Mâine seară voi merge acolo. Și tu vei veni cu mine. În noaptea următoare, Marcel și Robert au parcat în fața galeriei unde se afla cafeneaua. Era aproape 2 dimineața, iar mișcarea era slabă. Au intrat și s-au așezat la o masă din colț. Beatrice era în spatele teșghelei, aranjând cești. Când l-a văzut pe Marcel, a înghețat. Fața i-a devenit albă și s-a uitat în jur, disperată, de parcă ar fi vrut să găsească o ieșire. Managerul a observat tensiunea și s-a apropiat. Vreo problemă aici?" a întrebat el, privindu-l suspicios pe Marcel. Nici o problemă," a răspuns Marcel, fără să-și ia ochii de la Beatrice. Am venit doar să-mi iau angajata. Ea pleacă acum." Cum adică pleacă? Mai are 2 ore de tură. Dacă pleacă mai devreme, e concediată." Marcel s-a ridicat încet, iar prezența lui a umplut încăperea. Era înalt, cu umeri lați și o postură care impunea respect, fără a avea nevoie de cuvinte. L-a privit pe manager cu o răceală care l-a făcut pe bărbat să facă un pas înapoi. Nu își va termina tura și nu se va mai întoarce niciodată aici. Poți considera că și-a dat demisia acum." Managerul a înghițit în sec și a încuviințat. Beatrice, încă stând în spatele teșghelei, tremura. Și-a scos șorțul, și-a luat rucsacul și a mers spre Marcel, cu ochii plini de lacrimi reținute. Domnule Marcel, am nevoie de acest loc de muncă. Am nevoie de bani." Nu mai ai nevoie, Beatrice. Hai să vorbim în mașină." Au ieșit din cafenea și au urcat în mașina lui Marcel. Beatrice s-a așezat pe bancheta din spate, îmbrățișându-și rucsacul și a început să plângă încet. Marcel, de pe scaunul din față, a așteptat câteva minute înainte de a vorbi. Robert a rămas tăcut, respectând acel moment. Beatrice, știu totul. Știu că ai abandonat facultatea, știu că mama ta este bolnavă, știu că lucrezi în 2 locuri, fără să dormi, te omori cu munca pentru a-ți plăti facturile și știu de asemenea că ți-e frică să accepți ajutor pentru că crezi că vei deveni o povară.
Dar am nevoie să mă asculți acum. S-a întors să o privească. Beatrice și-a șters lacrimile cu dosul mâinii, încercând să se stăpânească. Bunicul mamei tale, colonelul Armand Silviu, a fost un om foarte important pentru familia mea. A fost alături de fratele meu când a decedat acum mulți ani într-o misiune în străinătate. I-a scris scrisori mamei mele, scrisori pe care ea le-a păstrat până la sfârșitul vieții, pentru că erau singurul lucru care dădea un sens acelei pierderi. Am crescut auzind-o pe mama vorbind despre acel om cu recunoștință, cu respect. Și acum descoper că nepoata lui suferă, se distruge și am șansa să fac ceva. Crezi că voi ignora pur și simplu asta? Beatrice s-a uitat la el, surprinsă. Bunicul meu? Mama mea nu a vorbit niciodată prea mult despre el, doar că era militar, că a călătorit mult. A fost mai mult decât atât, Beatrice. A fost un om de onoare. Și nu voi lăsa ca nepoata lui să se piardă, pentru că nimeni nu i-a întins o mână de ajutor. Așa că iată ce se va întâmpla. Mama ta va începe tratamentul la clinică chiar mâine. Facturile la chirie vor fi plătite și tu te vei întoarce la universitate. Beatrice a dat din cap, disperată. Domnule Marcel, nu pot accepta asta. Nu pot să vă fiu o povară. Nu vreau să vă datorez favoruri. Nu vreau ca oamenii să creadă că profit. Dacă ați fi fost în locul Beatricei, ați fi acceptat ajutorul lui Marcel sau ați fi făcut altceva? Spuneți-ne în comentarii. Marcel a respirat adânc. Beatrice, a accepta ajutor nu este slăbiciune și nu este a profita. Uneori cel mai puternic lucru pe care îl putem face este să lăsăm pe cineva să aibă grijă de noi. Mama ta are nevoie de tratament. Tu ai nevoie să te odihnești, să studiezi, să ai o șansă de a-ți construi un viitor. Și eu am condițiile necesare să ajut în asta. Nu cer nimic în schimb, nu aștept recunoștință eternă. Pur și simplu fac ceea ce este corect. S-a lăsat o liniște lungă în mașină. Robert, care conducea, nu a spus nimic, dar privea în oglinda retrovizoare, văzând expresia Beatricei, schimbându-se încet. Rezistența era încă acolo, dar acum exista și o licărire de speranță, o strălucire în ochii ei pe care nu o avusese de luni de zile. Nu știu ce să spun, domnule, a șoptit Beatrice. Nu trebuie să spui nimic acum, doar să ai încredere. Mâine dimineață voi trimite pe cineva să o ia pe mama ta pentru a o duce la clinică. Tu vei merge cu ea. Și în weekend vom rezolva situația chiriei și vom începe să-ți organizăm întoarcerea la facultate. Bine? Beatrice a încuviințat încă necrezând complet ceea ce se întâmpla. Când mașina s-a oprit, în fața blocului unde locuia, ea a coborât încet, s-a întors spre Marcel și a spus cu vocea sugrumată: Mulțumesc, domnule Marcel, mulțumesc mult de tot. El doar a încuviințat, iar mașina a plecat, lăsând-o pe Beatrice acolo, singură pe strada goală, cu o senzație ciudată de ușurare amestecată cu frică. Frică că era prea frumos să fie adevărat, frică că ceva va merge prost, frică de a nu fi la înălțimea acelui ajutor. Dar pentru prima dată în mult timp a simțit și ceva ce uitase: speranță. În dimineața următoare, doamna Elena a fost dusă la clinică într-o mașină particulară trimisă de Marcel. Beatrice a mers cu ea, ținând-o de mână pe mama sa pe tot parcursul drumului. Clinica era un loc spațios, curat, cu grădini bine îngrijite și o echipă atentă. Când au fost primite la recepție, secretara a tratat-o pe doamna Elena cu o grijă pe care cele două nu erau obișnuite să o primească. Nu erau cozi, nu era așteptare interminabilă. În mai puțin de jumătate de oră, doamna Elena era examinată de un medic, făcea analize, primea atenție. Beatrice, așezată în sala de așteptare, nu se putea opri din plâns. Erau lacrimi de ușurare, de oboseală, de atâtea lucruri adunate, care puteau în sfârșit să iasă. O asistentă s-a apropiat, i-a oferit un pahar cu apă și s-a așezat lângă ea. Mama dumneavoastră este pe mâini bune, a spus ea, cu un zâmbet blând. Doctorul Medeș este unul dintre cei mai buni din domeniu. Se va face bine, credeți-mă. Beatrice i-a mulțumit, și-a șters fața și a încercat să se stăpânească. Ore mai târziu, când medicul a ieșit în sfârșit să vorbească cu ele, a explicat că doamna Elena va avea nevoie de un tratament lung, cu medicamente specifice și monitorizare regulată, dar că existau
șanse reale de recuperare. A auzi asta a fost ca și cum ar fi primit o a doua șansă la viață. Doamna Elena, încă slabă, dar cu ochii strălucind, a strâns mâna fiicei sale și a spus: „Vom fi bine, fiica mea. Pentru prima dată în mult timp, cred că vom fi bine.” În acea noapte, înapoi în apartament, Beatrice l-a sunat pe Marcel. Nu avea numărul lui personal, așa că a sunat la companie și a cerut să fie transferată. Când a reușit în sfârșit să vorbească cu el, vocea îi era sugrumată. „Domnule Marcel, nu știu cum să vă mulțumesc. Mama mea este bine. Medicii au spus că există tratament, că se va face bine. Nu voi uita niciodată ce ați făcut pentru noi.” Marcel, la celălalt capăt al firului, a simțit o căldură în piept pe care nu o mai simțise de mult timp. „Mă bucur, Beatrice. Chiar mă bucur foarte mult. Și amintește-ți, acesta este doar începutul. Săptămâna viitoare vom începe să rezolvăm restul.” În zilele următoare, Marcel și-a respectat fiecare promisiune. Chiria restantă a fost plătită, iar proprietarul apartamentului, care înainte amenințase cu evacuarea, a devenit brusc extrem de amabil. Marcel a contactat de asemenea Universitatea din București, explicând situația Beatricei și cerând o oportunitate pentru ea de a se întoarce la studii. Universitatea, care avea înregistrări ale performanței sale excelente, a acceptat să-i redeschidă înmatricularea, cu condiția ca Beatrice să îndeplinească anumite formalități și să susțină probe de nivelare. Marcel s-a oferit să acopere orice cost legat de studii, dar a precizat că Beatrice ar trebui să-și păstreze locul de muncă în companie, într-o poziție mai ușoară, cu program redus, pentru a avea timp să studieze și să aibă grijă de mama sa. Beatrice, încă nesigură, a acceptat totul cu un amestec de recunoștință și frică. Îi era frică că nu va reuși să țină pasul cu cursurile după atâta timp de pauză, frică să nu-l dezamăgească pe Marcel, frică că totul se va prăbuși brusc. Dar știa și că nu putea irosi acea șansă. Pentru prima dată în mult timp avea o oportunitate reală de a-și reconstrui viața și nu avea să o lase să treacă. Săptămânile următoare au adus schimbări pe care Beatrice nu le-ar fi imaginat niciodată posibile. Doamna Elena răspundea bine la tratamentul din clinică, căpătând culoare în obraj, recuperându-și forțele și zâmbind din nou într-un mod pe care fiica ei nu-l mai văzuse de luni de zile. Consultațiile erau regulate, medicii atenți și pentru prima dată în mult timp un orizont de speranță reală se desena pentru ele două. Beatrice însoțea fiecare ședință, fiecare examen, fiecare conversație cu medicii și simțea de parcă o vedea pe mama sa înviind încetul cu încetul. Greutatea pe care o purta pe umeri a început să se diminueze și putea respira într-un mod diferit, mai ușor, mai puțin sufocant. Marcel și-a ținut cuvântul în fiecare detaliu. Beatrice a fost relocată în cadrul companiei, trecând de la echipa de curățenie la o funcție administrativă ușoară, cu program redus și salariul menținut. Lucra de la 9 dimineața până la 2 după amiază, ceea ce îi dădea timp să meargă la universitate seara și să o viziteze pe mama sa la clinică ori de câte ori era necesar. La început, unii angajați au găsit ciudată schimbarea, au șușoțit pe coridoare, au speculat despre favoritism. Dar Robert Andrei, cu autoritatea celui care știa toată povestea, a precizat clar într-o ședință cu supervizorii că această decizie venea direct de la Marcel Tăvorescu și nu era deschisă discuțiilor. Cine avea o problemă cu asta putea să-și caute alt loc de muncă. Beatrice însă purta încă o insecuritate profundă. Se simțea îndatorată, de parcă ar fi datorat ceva imposibil de plătit, iar asta o făcea să se simtă inconfortabil. Oricât de mult repeta Marcel că nu aștepta nimic în schimb, nu reușea să scape de senzația că era o povară, că profita de o situație care era în esență rezultatul unei tragedii din trecut. Lucra cu o dedicare dublă, ajungând mereu devreme, oferindu-se mereu să ajute la orice sarcină, evitând mereu orice greșeală. Îi era frică să nu-l dezamăgească, frică să nu realizeze că greșise ajutând-o. Robert a fost cel care a observat tensiunea din ea și a decis să vorbească. A chemat-o la o ședință informală în biroul său, i-a oferit o cafea și a mers direct la subiect. „Beatrice, te omor din nou cu munca.
Într-un mod diferit, dar o faci. Stai până târziu în fiecare zi, te oferi să faci totul. Nu accepți ajutor de la nimeni. De ce faci asta? S-a uitat la ceașca de cafea, neștiind prea bine ce să răspundă. Vreau doar să arăt că merit să fiu aici, știți? Vreau ca oamenii să vadă că nu sunt aici doar pentru că domnul Marcel a avut milă de mine. Robert a oftat. Beatrice, nimeni aici nu-ți poartă de milă și nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Marcel te-a ajutat pentru că a văzut în tine pe cineva care merită o șansă și el nu prea greșește în aceste judecăți, așa că relaxează-te, fă-ți treaba bine, dar nu mai încerca să fii perfectă tot timpul. Ești om, poți greși, poți cere ajutor, poți avea o zi proastă. Da? A zâmbit pentru prima dată în săptămâni un zâmbet sincer. Voi încerca, Robert. Promit că voi încerca. La universitate, întoarcerea a fost mai dificilă decât se aștepta Beatrice. Trebuia să susțină probe de nivelare pentru a demonstra că încă avea suficiente cunoștințe pentru a continua cursul, iar frica de a eșua era paralizantă. În primele zile, abia reușea să se concentreze. Îi vedea pe colegii mai tineri, plini de energie și încredere, și se simțea deplasată, de parcă nu mai aparținea acelei lumi. Unii profesori au recunoscut-o și au manifestat bucurie la revederea ei, dar alții, care nu o cunoșteau, o tratau cu indiferență. Beatrice studia în fiecare seară, revizuia materii vechi, făcea exerciții până târziu și adesea ajungea acasă epuizată și încă stătea trează, de teamă, să nu treacă examenele. Doamna Elena a fost cea care a observat starea fiicei sale. Într-o seară, când Beatrice a ajuns acasă după o altă zi intensă, mama ei stătea în sufragerie, așteptând-o. Doamna Elena era deja mult mai bine, se putea mișca singură, făcea mici treburi casnice și își recăpătase acea fermitate pe care o avusese mereu. "Stai aici, Beatrice," a spus ea, arătând spre canapea. "Trebuie să vorbim." Beatrice s-a așezat, îngrijorată. "S-a întâmplat ceva, mamă? Ești bine?" "Sunt grozav, fiica mea. Mai bine decât am fost în luni de zile. Dar tu nu ești. Continui să te forțezi prea mult, continui să cari lumea în spate. Te cunosc, Bea. Știu că ești îngrozită de examene, știu că crezi că îl vei dezamăgi pe domnul Marcel, știu că ți-e frică să nu se prăbușească totul din nou. Dar am nevoie să înțelegi un lucru." Doamna Elena a luat mâna fiicei sale, strângând-o puternic. "Nu trebuie să fii perfectă. Nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Ce ai făcut deja? Sacrificiul pe care l-ai făcut pentru mine, asta a demonstrat deja totul. Ești o fiică incredibilă, o femeie puternică și oricine nu vede asta este orb. Așa că încetează să te torturezi, încetează să crezi că trebuie să fii cea mai bună la tot. Fă tot ce poți, da, dar dacă greșești, e în regulă. Dacă nu treci un examen, e în regulă. Ne vom descurca. Întotdeauna ne-am descurcat." Beatrice a început să plângă și și-a îmbrățișat mama strâns. "Mi-e atât de frică, mamă. Frică să nu se termine totul. Frică să nu reușesc. Frică să nu pierd totul din nou." "Știu, fiica mea, și mie mi-e frică. Dar nu putem trăi cu frică tot timpul. Trebuie să credem că va merge bine și să mergem mai departe. Și dacă cazi, ridică-te. E atât de simplu." Acea conversație a schimbat ceva în Beatrice. Nu a fost magic, nu i-a rezolvat toate insecuritățile peste noapte, dar a plantat o sămânță. A început să fie mai blândă cu ea însăși, să accepte că era normal să aibă dificultăți, să ceară ajutor când avea nevoie. Și surprinzător, cu cât se relaxa mai mult, cu atât reușea să studieze mai bine. Informațiile intrau mai ușor, concentrarea se îmbunătățea și a început să simtă că poate, doar poate, va reuși să treacă peste asta. Între timp, Marcel continua să monitorizeze de la distanță. Nu era genul care să intervină direct, dar îi cerea lui Robert rapoarte regulate despre cum se adapta Beatrice. Robert aducea mereu vești bune, dar avertiza și că ea purta încă multă tensiune. Marcel a decis atunci să facă ceva ce nu obișnuia. A invitat-o pe Beatrice la prânz. Nu la companie, nu la vreun restaurant chic, ci într-un loc simplu, o bodegă tradițională din cartierul Cotroceni, una dintre acelea care servesc pâine prăjită și cafea cu lapte în căni mari. Beatrice a fost surprinsă de invitație, dar a acceptat. S-au întâlnit într-o sâmbătă dimineața,
iar Marcel era îmbrăcat casual, blugi și o cămașă simplă, fără formalitatea pe care ea era obișnuită să o vadă la el. S-au așezat la o masă lângă fereastră, iar Marcel a comandat tradiționala pâine cu unt și cafea. Am vrut să vorbesc cu tine departe de companie, departe de tot, a spus Marcel după ce a sosit comanda. Am vrut să-mi spui cum te simți cu adevărat, fără frică de a dezamăgi pe nimeni, fără filtru. Beatrice și-a amestecat cafeaua, gânditoare. Sincer, domnule Marcel, sunt speriată. Sunt fericită, chiar foarte fericită, cu tot ce ați făcut pentru mine și pentru mama mea. Dar în același timp, mi-e frică să nu fiu la înălțimea a tot acest lucru. Mi-e frică că într-o zi vă veți uita la mine și veți realiza că ați făcut o greșeală. Marcel a dat din cap. Beatrice, nu am făcut nicio greșeală. Și știi de ce? Pentru că nu mă aștept să fii perfectă. Nu mă aștept să nu greșești niciodată, să nu ai niciodată îndoieli, să nu ai niciodată nevoie de ajutor. Vreau doar să ai șansa de a-ți construi viața, așa cum ți-ai dorit mereu. Și dacă te împiedici pe drum, e în regulă. Ridică-te și continuă. Așa facem noi. A luat o înghițitură de cafea și a continuat. Știi, mi-am petrecut toată viața crezând că trebuie să fiu puternic tot timpul, că nu pot arăta slăbiciune, că trebuie să rezolv totul singur. După ce fratele meu a murit, am preluat compania tatălui meu, am avut grijă de mama mea, am construit un imperiu. Dar în adâncul sufletului eram gol. Nu aveam un scop adevărat, nicio conexiune cu nimic. Până când te-am găsit în acea bucătărie, la acea oră a dimineții, și dintr-o dată am înțeles că aveam o șansă de a face ceva care conta cu adevărat. Nu era vorba despre afaceri, nu era vorba despre bani, era vorba despre a fi om. Și tu ești cea care mi-a dat această șansă, Beatrice, așa că, de fapt, eu sunt cel care îți este dator. Beatrice a rămas tăcută, procesând acele cuvinte. Nu se gândise niciodată așa, nu-și imaginase niciodată că Marcel purta și el propriile răni. Dintr-o dată, nu mai era acel om de afaceri distant și puternic. Era doar un om care, la fel ca ea, încerca să găsească un sens în viață. Mulțumesc că mi-ați spus asta, domnule Marcel. Cred că aveam nevoie să aud. Și poți înceta să-mi spui domnule tot timpul. Când nu suntem la companie, poți să-mi spui Marcel. Nu trebuie să fim atât de formali. A zâmbit. Bine, Marcel. Au petrecut restul dimineții vorbind nu despre muncă, nu despre obligații, ci despre viață, despre vise, despre frici și speranțe. Marcel a povestit despre fratele său, despre cum pierderea lui i-a modelat întreaga viață, despre cum a simțit mereu că trebuie să onoreze memoria lui Andrei, fiind de succes, puternic, impecabil. Beatrice a povestit despre copilăria ei, despre cum tatăl ei murise când era mică, despre cum mama ei a muncit atât de mult pentru a o crește singură, despre cum a visat mereu să termine facultatea pentru a-i oferi doamnei Elena o viață mai bună. Și pentru prima dată, amândoi și-au dat seama că aveau mult mai multe în comun decât își imaginau. Când și-au luat rămas bun, Beatrice a simțit că ceva se schimbase. Nu era doar recunoștință ceea ce simțea pentru Marcel, ci și respect, admirație și o conexiune autentică care depășea circumstanțele care îi uniseră. S-a întors acasă mai ușoară, mai încrezătoare și pentru prima dată în mult timp a simțit că merita cu adevărat acea șansă. Zilele au trecut și, în sfârșit, a sosit momentul probelor de nivelare la universitate. Beatrice a studiat cum nu mai studiase niciodată. A revizuit fiecare materie, a făcut simulări, a cerut ajutor de la profesori. În ziua primei probe era nervoasă, dar și hotărâtă. A intrat în sală, a luat lucrarea, a citit întrebările și a început să răspundă. Primele întrebări erau dificile, dar și-a amintit sfatul mamei. Fă tot ce poți și dacă greșești, e în regulă. A respirat adânc și a continuat. Când a ieșit din sală, câteva ore mai târziu, era epuizată, dar și ușurată. Dăduse tot ce avea mai bun, iar acum nu-i rămânea decât să aștepte. În săptămâna de așteptare a rezultatelor, Beatrice a continuat să lucreze, să-și viziteze mama la clinică și să încerce să nu se gândească prea mult la ce s-ar putea întâmpla. Doamna Elena era din ce în ce mai bine,
Se vorbea deja despre externare parțială, iar bucuria ei era contagioasă. Într-o seară, în timp ce cinau împreună în apartament, doamna Elena a spus ceva care i-a rămas întipărit în memoria Beatricei. Știi, fiica mea, am crezut mereu în Dumnezeu, dar mărturisesc că au fost momente când m-am îndoit. Momente când am crezut că nu există nicio cale, că eram singure în lume. Dar acum, văzând tot ce s-a întâmplat, înțeleg că uneori ajutorul vine de unde ne așteptăm cel mai puțin. Domnul Marcel a apărut în viețile noastre ca un înger, dar nu a fost întâmplător. A fost pentru că tu ai fost mereu o persoană bună, dedicată, și cumva universul a recompensat asta. Sunt foarte mândră de tine, Bea, foarte mândră. Beatrice și-a îmbrățișat mama, iar cele două au rămas acolo, în tăcere, simțind pacea celor care trecuseră în sfârșit prin furtună. Rezultatele probelor au ieșit într-o vineri. Beatrice era la muncă când a primit e-mailul de la universitate. L-a deschis cu mâinile tremurânde, a citit prima linie și a simțit cum îi cad lacrimile. Trecuse. Toate probele. Era oficial readmisă la cursul de administrare a afacerilor. S-a ridicat de pe scaun, a alergat la biroul lui Robert și i-a arătat e-mailul. Robert a zâmbit larg, a îmbrățișat-o și a spus: „Știam că vei reuși. Acum hai să-i spunem lui Marcel." Au mers împreună la biroul lui Marcel. Beatrice a bătut la ușă și când el i-a spus să intre, ea a intrat cu cel mai mare zâmbet pe care îl văzuse la ea de când se cunoscuseră. „Am trecut, Marcel, am trecut toate probele." Marcel s-a ridicat, a mers spre ea și, pentru prima dată, a îmbrățișat-o. Nu a fost o îmbrățișare formală, de felicitare protocolară. A fost o îmbrățișare sinceră de la cineva căruia îi păsa cu adevărat. Nu am avut nicio îndoială, Beatrice, nicio îndoială. În acea noapte, Beatrice s-a întors acasă și i-a povestit totul mamei. Au sărbătorit simplu, cu o prăjitură cumpărată de la patiseria din colț și o băutură răcoritoare, dar a fost una dintre cele mai fericite celebrări pe care le avuseseră vreodată. Și pentru prima dată în mult timp amândouă au dormit liniștite, fără frică de ziua de mâine, fără greutate în piept, doar cu certitudinea că în sfârșit lucrurile se așezau. Lunile următoare au adus o transformare care părea imposibilă cu doar un an înainte. Beatrice a revenit la rutina universitară cu o dedicare reînnoită, dar acum fără disperarea care o consuma înainte. Frecventa cursurile de seară, participa la proiecte de grup, susținea examene și pentru prima dată reușea să se bucure cu adevărat de procesul de învățare. Profesorii au observat schimbarea în ea, maturitatea, profunzimea cu care aborda subiectele. Nu mai era doar o studentă talentată, ci cineva care trăise pe propria piele teoriile despre gestionarea crizelor, despre leadership, despre importanța deciziilor umane în mediile corporative. Doamna Elena a fost externată din clinică cu monitorizare ambulatorie. Medicii au fost impresionați de recuperarea ei și, deși încă trebuia să ia medicamente și să facă consultații regulate, era de nerecunoscut în comparație cu femeia fragilă și fără speranță de acum câteva luni. A reînceput să coasă, numai din necesitate disperată, ci pentru că îi plăcea, pentru că era ceva care o făcea să se simtă utilă și conectată cu lumea. A început să facă piese pentru bazaruri caritabile, iar casa, care înainte fusese marcată de liniștea apăsătoare a bolii, acum avea muzică, râsete și conversații până târziu în noapte. În compania lui Marcel, Beatrice s-a remarcat rapid în noua sa funcție. Ceea ce a început ca o poziție administrativă ușoară a ajuns să se transforme în ceva mai mare, când Marcel a realizat că ea avea un talent natural pentru a înțelege dinamica umană în cadrul organizației. A început să lucreze cu Robert în departamentul de resurse umane, ajutând la identificarea angajaților care se confruntau cu dificultăți, propunând îmbunătățiri ale condițiilor de muncă și aducând o perspectivă pe care majoritatea directorilor nu o aveau, perspectiva cuiva care cunoștea cealaltă parte, care trăise lupta zilnică pentru a supraviețui. În timpul uneia dintre aceste analize, Beatrice a descoperit ceva tulburător. Revizuind dosarele angajaților, a găsit alte cazuri similare cu al ei,
oameni care lucrau ore suplimentare fără să fie plătiți, acumulând funcții fără recunoaștere, acceptând condiții abuzive pentru că aveau nevoie de loc de muncă și le era frică să se plângă. I-a adus raportul lui Marcel într-o luni dimineață, iar expresia lui s-a schimbat pe măsură ce îl citea. Asta se întâmplă în compania mea? În compania mea? Marcel a lovit cu mâna în masă, indignat. Cum am putut să las asta să se întâmple? Cum de nimeni nu m-a anunțat? Beatrice și-a ales cuvintele cu grijă. Marcel, conduceți o companie enormă, cu mii de angajați. Este imposibil să știi totul. Dar acum că știm, putem schimba, putem face diferit. Marcel a privit-o și a văzut în acei ochi aceeași hotărâre pe care o văzuse în acea dimineață în bucătărie. Ai dreptate. Și exact asta vom face. Elaborează o propunere, Beatrice. O propunere completă de restructurare a politicilor de muncă. Vreau ca fiecare angajat al acestei companii să fie tratat cu demnitate. Vreau canale de sesizare care să funcționeze, vreau supervizori care să fie umani, vreau ca nimeni să nu mai trebuiască să aleagă între propria sănătate și locul de muncă. Beatrice a lucrat zi și noapte la propunere, cu ajutorul lui Robert și al unei echipe de consultanți. Au intervievat angajați, au ascultat povești, au identificat probleme structurale și au elaborat un plan cuprinzător care includea de la modificări ale contractelor de muncă până la programe de sprijin psihologic și financiar. Când propunerea a fost gata, Marcel a convocat o ședință cu toți directorii companiei. Sala de conferințe era plină și mulți dintre cei prezenți nu știau exact de ce fuseseră chemați. Marcel a început prezentarea vorbind despre propria sa poveste, despre fratele pe care l-a pierdut, despre cum acea pierdere a modelat tot ceea ce a devenit. A vorbit despre colonelul Armand Silviu, despre scrisorile care i-au adus consolare mamei sale și despre cum, decenii mai târziu, a avut șansa de a răsplăti acea bunătate, ajutând nepoata acelui om. Sala era în liniște absolută și unii directori păreau inconfortabili, neștiind unde va duce asta. Și în acest proces am descoperit ceva ce mă rușinează profund, a continuat Marcel. Am descoperit că în propria mea companie oamenii erau exploatați, lucrau fără să primească ce li se cuvenea, renunțau la propria demnitate pentru că credeau că nu aveau de ales. Și nu pot permite ca asta să continue. Nu după tot ce am învățat din această poveste. Așadar, de azi vom implementa schimbări profunde în modul în care îi tratăm pe angajații noștri. I-a dat cuvântul Beatricei, care a prezentat propunerea cu o claritate și o pasiune care i-a impresionat pe toți. A vorbit cu cunoștință de cauză, a citat cazuri reale, fără a expune nume și a arătat cum mici schimbări puteau avea impacturi enorme în viața oamenilor. Când a terminat, a fost un moment de liniște, iar apoi unii directori au început să pună întrebări. Unii erau sceptici, credeau că asta va costa prea mult, că va afecta productivitatea. Dar Marcel a fost ferm. Nu cer păreri despre dacă vom face asta sau nu, spun că o vom face și dacă cineva de aici crede că a trata oamenii cu demnitate este prea scump, poate să-și caute de lucru în altă parte. Aici lucrurile se vor schimba. Propunerea a fost aprobată, iar în lunile următoare, compania a trecut printr-o transformare culturală profundă. Angajații care înainte trăiau cu frică să vorbească au început să se simtă ascultați. Condițiile de muncă s-au îmbunătățit, salariile au fost ajustate și s-a creat un mediu în care oamenii simțeau că sunt mai mult decât simple numere într-un tabel. Povestea Beatricei, deși nu a fost divulgată public, s-a răspândit pe coridoare și ea a devenit o figură respectată, cineva care reprezenta posibilitatea unei schimbări reale. În paralel, relația dintre Marcel și Beatrice s-a transformat. Nu mai era doar recunoștință de o parte și generozitate de cealaltă. Era o prietenie autentică, construită pe respect reciproc, pe conversații sincere și pe înțelegerea că amândoi aveau răni care încetul cu încetul se vindecau. Marcel, care înainte trăia într-o singurătate autoimportantă, înconjurat de lux dar gol pe dinăuntru, a început să se simtă conectat din nou. Beatrice, care înainte căra lumea singură pe umeri, a învățat că a cere și a accepta ajutor nu era un semn de slăbiciune, ci de curaj. Într-o după-amiază, câteva luni mai târziu,
Marcel le-a invitat pe Beatrice și pe doamna Elena la cină la el acasă. Nu a fost o cină formală, cu chelneri și meniu elaborat. A fost ceva simplu, pregătit de însăși guvernanta cu ajutorul lor, iar masa a fost așezată în bucătărie, aceeași bucătărie unde totul începuse. În timp ce mâncau, doamna Elena, care avea un mod simplu, dar înțelept de a vorbi, l-a privit pe Marcel și a spus: „Domnule Marcel, nu știu dacă am spus asta corect, dar vă mulțumesc. Vă mulțumesc că ați privit-o pe fiica mea în acea dimineață și ați văzut mai mult decât o angajată. Vă mulțumesc că v-a păsat. Ne-ați salvat pe amândouă.” Marcel a dat din cap cu ochii înlăcrimați. „Nu am salvat pe nimeni, doamna Elena. Am făcut doar ceea ce era corect. Și de fapt Beatrice a fost cea care m-a salvat. Trăiam o viață goală, fără un scop adevărat. Ea a fost cea care mi-a arătat ce contează cu adevărat.” Beatrice a ținut mâna mamei cu o mână și pe a lui Marcel cu cealaltă. Ne-am salvat reciproc atunci și acum mergem înainte, împreună. Semestrul la universitate s-a încheiat cu Beatrice printre cele mai bune studente din grupă. A reușit să echilibreze munca, studiile și îngrijirea mamei într-un mod care părea imposibil înainte, dar acum era natural. Unii colegi de facultate s-au apropiat de ea, curioși cum reușea să facă față la toate, iar Beatrice a început să-și împărtășească povestea, nu cu mândrie deșartă, ci cu umilința celui care știe că a supraviețuit, pentru că a primit ajutor la momentul potrivit. Unul dintre acești colegi, un tânăr pe nume Filip, care de asemenea lucra în timp ce studia, s-a deschis despre propriile sale dificultăți. Beatrice l-a ascultat cu atenție și, inspirată de exemplul lui Marcel, a decis să ajute. A vorbit cu Robert, care a obținut un post în companie pentru Filip, în condiții demne, cu program flexibil. Când Filip a aflat, nu a putut să-și rețină lacrimile. Și astfel ciclul continua, o persoană ajutând-o pe alta, multiplicând bunătatea pe care o primise. Marcel, aflând ce făcuse Beatrice, a zâmbit. „Ai învățat repede, Beatrice. Ai învățat că nu păstrăm bunătatea pentru noi. O transmitem mai departe.” „Exact,” a răspuns ea. „Și tu m-ai învățat asta.” Lunile s-au transformat în anotimpuri, iar viețile tuturor celor implicați în acea poveste au continuat să se transforme. Doamna Elena, complet recuperată, a revenit la a fi femeia puternică și independentă care fusese întotdeauna, dar acum cu o recunoștință profundă pentru fiecare zi pe care o avea înainte. Beatrice a absolvit cu onoruri, a primit oferte de muncă de la mai multe companii, dar a decis să rămână la compania lui Marcel, acum nu mai ca o simplă angajată, ci ca manager de resurse umane, lucrând direct cu Robert, pentru a se asigura că schimbările implementate erau permanente. Marcel, la rândul său, a descoperit ceva ce uitase de-a lungul anilor, că adevăratul succes nu se măsoară în numere bancare sau în imperii de afaceri, ci în diferența pe care o faci în viața oamenilor. A început să se implice în proiecte sociale, folosindu-și influența și resursele pentru a crea oportunități pentru tineri defavorizați, pentru familii în situație de vulnerabilitate și pentru toți cei care, la fel ca Beatrice, aveau nevoie doar de o șansă. Într-o noapte de decembrie, exact la un an după acea dimineață când totul începuse, Marcel a organizat un mic eveniment la companie. A adunat toți angajații care beneficiaseră de noile politici, toți cei care primiseră o a doua șansă și a ținut un discurs simplu, dar profund emoționant. „Acum un an am găsit pe cineva spălând vase în bucătăria mea la 3 dimineața. Aș fi putut pur și simplu să o trimit acasă și să uit subiectul. Dar ceva m-a făcut să mă opresc, m-a făcut să întreb, m-a făcut să vreau să înțeleg. Și acea decizie mi-a schimbat viața. A schimbat viața Beatricei, a schimbat viața mamei sale și a ajuns să schimbe viețile a sute de oameni din această companie. Pentru că atunci când decidem să privim cu adevărat la celălalt, când decidem să ne pese, transformarea este inevitabilă. Am învățat că nu contează cât de mult avem, cât de mult realizăm, dacă trăim deconectați de oamenii din jurul nostru. Ceea ce contează este să folosim ceea ce avem, fie mult, fie puțin, pentru a face o diferență. Și sunt recunoscător, profund recunoscător, pentru că am avut această șansă.
Beatrice era în public, lângă mama sa, și amândouă plângeau emoționate. Când Marcel a terminat, toți au aplaudat, nu un aplauz protocolar, ci un aplauz sincer, plin de recunoștință și recunoaștere. După eveniment, Marcel, Beatrice și doamna Elena s-au întors la conac. Au mers în bucătărie, aceeași bucătărie unde totul începuse, iar Marcel a făcut cafea pentru toți trei. S-au așezat la masă, au vorbit despre viitor, despre planuri, despre visele care încă urmau să vină. Și în acel moment, privindu-le pe acele două femei care deveniseră o parte esențială a vieții sale, Marcel a înțeles că găsise în sfârșit ceea ce căutase de atât de mult timp. Un scop adevărat, o conexiune reală și pacea celui care știe că a făcut ceea ce era corect. Beatrice s-a uitat în jurul bucătăriei și a amintit de acea dimineață, de acea disperare, de acea frică. Și apoi s-a uitat la unde era acum, absolventă, angajată într-o poziție care o împlinea, cu mama ei sănătoasă alături și cu un viitor plin de posibilități. A zâmbit și a spus: cine ar fi crezut că spălatul vaselor la 3 dimineața va schimba totul, nu-i așa? Marcel a râs, un râs ușor și sincer. Uneori, cele mai mari schimbări încep în cele mai simple locuri, în cele mai mici gesturi. Trebuie doar să fim atenți. Și să fim dispuși să acționăm, a completat doamna Elena, ridicând ceașca de cafea ca și cum ar fi făcut un toast. Să acționăm cu inima. Cei trei au ciocnit în acea bucătărie care fusese martora începutului a tot și au simțit recunoștința profundă a celor care supraviețuiseră furtunii și ajunseseră pe celălalt mal mai puternici, mai umani, mai întregi. Viața fiecăruia dintre ei fusese marcată de pierderi, de dureri, de momente de disperare. Dar acolo, în acel moment, erau dovada vie că bunătatea se multiplică, că empatia transformă și că atunci când cineva întinde o mână la momentul potrivit, se întâmplă miracole. Nu miracole supranaturale, ci miracole umane, construite cu alegeri conștiente, cu curaj de a acționa și cu credința că merită să-ți pese. Și astfel, povestea care a început cu un simplu zgomot de vase în orele dimineții s-a transformat într-o călătorie de răscumpărare, vindecare și speranță. O poveste care arată că, oricât de pierduți am fi, oricât de singuri ne-am simți, există întotdeauna posibilitatea unui nou început, atunci când cineva decide să privească dincolo de aparențe și să vadă umanitatea în celălalt. Dragi ascultători, sperăm că povestea Beatricei, a doamnei Elena și a lui Marcel v-a atins inima. Dacă v-ați emoționat cu această călătorie de depășire și bunătate, dați click pe butonul de îmi place, abonați-vă la canal și spuneți-ne în comentarii ce v-a marcat cel mai mult în această poveste. În fiecare zi aducem povești intense ca aceasta care dezvăluie latura cea mai profundă a sufletului uman și ne amintesc de importanța de a întinde o mână de ajutor celor aflați în nevoie. Vă așteptăm la următorul episod, cu o altă poveste care vă va mișca emoțiile și vă va face să credeți că există mereu speranță, chiar și în cele mai dificile momente.